Sunt de meserie dulgher. Lucrez din 94, practic meseria. Îmi place ceea ce fac, mă provoacă. Acoperișe, terase, restaurări, deci tot ce există lemn. Stilul vechi e mai frumos. Chertări, îmbinări, nu, ți-a mai mult timp, dar asta e meseria adevărată. Am avut un bunic, ca să zic așa, mătra cumva, care făcea acoperișe, stilurile vechi și după ce am gătat 8 clasă, m-am dus la școală profesională și m-am dus pe meseria de dulgher. Am lucrat pe șantier câțiva ani până am început să stăpânesc cât de cât bine și după aia am plecat pe cont propriu. Am de la Toplița, am de la Vâlcea 2 băieți, am din Apuseni 2 băieți, de la Maramureș am un băiat. Da, am tot, că local nu mai prea găsești așa. Sunt toți plecați prin străinătăți la lucru. Păi am avut acum vreo 5-6 ani sau poate nici atâta, nu mai știu exact. Am făcut o ofertă pentru o lucrare și așa am intrat, am câștigat licitația și am intrat acolo. Și văzând că sunt serios, muncitor bun și așa mai departe, am început să colaborăm. Și sunt foarte, foarte încântat că am intrat, deci chiar a fost o provocare mare și încerc să fac cât se poate de bine. E un proiect greu, pot să zic. Sunt probleme cu banii, durează până îți intră și așa trebuie să ai un capital ca să poți să... Dar eu, nu. Să sperăm că în final va ieși bine. E greu, dar nu e imposibil. Să sperăm că va fi bine la final. Începem prima dată cu acoperișele, schimbăm tot ce-i putră, tot ce-i copt, aducem la tiparele care erau, care se cer, după aia intrăm pe fațade, tot ce e de făcut. Avem o grămadă de vize, operații, nu prea mai găsești țiglă vechi, cumpărând din toată Transilvania, mă duc, cumpăr din alte județe, ca să zic așa. Transporturile care sunt toate scumpe. Problema cea mai mare e cu banii. Aici, că dacă ai gătat lucrarea și ți-ar fi băgat banii, ar fi o problemă. La lemn o să-i facem un tratament. Încercăm să-l aducem cu ani în urmă. Tratamentul care îl facem din gaz lampant, din ulei de transformator și cu bitim. Să facem un amestec. Și îl înnegrim așa, îl aducem, de zici că el are 100 de ani. Da. Și ce este extriașină, care se vede toate modelate și așa, din vopsite. Cum e tiparul original. Fiecare casă are o culoare. Când scobim în tencuială, primul strat care îl găsim, așa îi facem culoarea la casă. Diferă, unele sunt albastre, unele sunt un ocru, depinde, așa mergem pe... Deci nu le facem toate la fel. Deci încercăm să le ducem cum au fost ele odinioară. Asta e provocarea. Aici poarta principală, e din fier și o să facem tiparul local de aici. O să aibă sus ceva brizuri, cum o zicem noi, și în rost căptușit așa cu capac, două și pusă una peste alta. Facem și portiță în poarta mare, nu, cum era. Ce e diferit, acolo am avut un gard care e făcut din stejar. Stejarul are altă viață. Tiparul tot așa am luat la gardurile de aici locale. Are o pivniță care am aranjat un pic piatra. Ele diferă un pic, dar
foarte tare. Că tiparul din zona aici e mărginimea și cam toate au fost pe același principiu. Numai culorile diferă și un pic la fațadă, în rest cam aceeași chestie. Nu știu, cred că e și o chestie cu care te naști oricine. Nu pe oricine îi place să... Eu v-am zis, eu am din familie chestia asta și îmi place, adică nu cred că aveam altă satisfacție după ceea ce fac, ca meseria asta. Ideea de proiect cam acum 2 ani a început. Avem o moară veche care nu mai era funcțională, o avem în domeniul public și de ani de zile stă cumva părăsită și neîngrijită și ne-am tot gândit cum să facem să o punem în valoare și căutând soluții pentru a finanța cumva un proiect de renovare a clădirii Morii, am ajuns la ideea asta de a depune proiect pe ruta caselor cu arhitectură tradițională. Și am reușit să depunem proiectul acum 2 ani și anul trecut s-a finanțat și am început lucrările. Puteam alege din casele private, casele proprietarilor privați din Râul Sadului. Sunt câteva condiții pe care proprietarii trebuie să le îndeplinească. În primul rând să aibă acte de proprietate. După ce se termină lucrările, sunt obligați timp de 10 ani să nu vândă proprietatea, să o întrețină 5 ani, să nu desfășoare activitate economică doar în scop de promovare, de vizită, adică este un proiect pentru dezvoltarea turismului rural din Râul Sadului. Noi la asta ne-am gândit când am depus proiectul. La implementare am avut nevoie de un expert în domeniu și ei cei mai buni din județul Sibiu și din România și atunci am zis, da, mergem la cel mai bun, să ne dea o mână de ajutor, să nu facem greșeli, să putem duce proiectul până la capăt. La început, oamenii cu care intram în contact și le spuneam că, uite, avem proiectul de reabilitare a gospodăriilor, discutam cu posibilii beneficiari care aveau case vechi și erau atât de sceptici încât au zis că, domne, nu cred că tu reușești să faci ceva din casele astea, oricum sunt paragini, oricum să dărâmă în câțiva ani, ce rost are să vii să investești niște bani, chiar și europeni, în vechiturile astea de case. Și destul de puțini ne-au dat credit la început. Știu că primul proprietar cu care am discutat, probabil după discuția avută cu noi, că poate fi un posibil beneficiar, discutând cu vecinii, toți îl speriau, nu intra, bucure în proiect, că ăștia ți-a casa, rămâi fără casă, te miri, tot felul de povești de ăștia, până i-am garantat în scris că nu o să fie așa, proiectul o să fie dus până la cap, casa o să rămână lui, cu condițiile, bineînțeles, de care vi le-am spus mai devreme, care trebuie să le îndeplinească și ei. Da, am încercat să integrăm cumva cu tot ce avem în zonă, chiar dacă suntem o comună mică, noi avem un potențial destul de ridicat turistic aici, și peisaj, și patrimoniu. Comuna Râul Sadului, ca și istoric, este desprinsă de Rășinari. Dacă ați auzit, comuna Rășinari este peste deal în partea dreaptă a satului. Pe la 1720, câteva familii de oieri au plecat din Rășinari, au migrat cumva peste dealurile din zona Rășinarului pe vremea austro-ungarilor. Probabil vreau să fie mai liberi, să nu mai plătească dijme către cetatea Sibiului. Și au trecut în partea aceasta la altă pe Valea Sadului și așa s-a format cumva comuna Râul Sadului. Din cele 4 familii, se spune în cartea istorică, Ciupari, Beberea, Mailaț și Fleschin, care și astăzi există denumirile acestea a cătunelor din Râul Sadului. Râul Sadului este un singur sat, dar este întins pe 7 km, format din 4 cătune. Primul cătun se numește Ciupari, după prima familie, Beberanii de la Beberea, Mailaț și Fleschin sau zona Fleschinești sau fundul râului. O singură stradă principală și câteva hudicioare sau străduțe lăturalnice. Și da, încercăm să punem în valoare ceea ce avem noi, nu să inventăm altceva. Eu mi-aș dori să fie cel mai frumos sat din Sibiu sau chiar și din România, chiar dacă sunt altele poate cu un potențial mai ridicat, dar nu ne lăsăm, venim din urmă și încercăm să punem în valoare cât putem de mult patrimoniu natural, cultural și uman.
Aici unde suntem noi este, cred că, cea mai veche casă din tot circuitul ăsta de 8 case din Râul Sadului. Datarea ei aproximativ ar fi în a doua jumătate a secolului al XIX-lea. Aici a fost pentru noi o provocare să găsim pigmentul. Dacă celelalte construcții care le-am văzut până acum predomină ocru cu verdele, aici am găsit la studiul de parament un albastru. Am reușit cât de cât să-l facem cumva să fie albastru care trebuie, deși foarte greu. Pentru că nu mai găsim pigmenții, nu mai găsim oamenii care să știe să facă amestecul respectiv. Ne bucurăm să vedem că după un an de zile pigmentul stă foarte bine, casa stă foarte bine, pentru că asta e testul la o casă veche. La orice casă veche, când intervii, trebuie să treacă o iarnă, cum spuneau bătrânii. Și când o făceau de nouă în trecut, la roșu, nu o făceau cu finisaj, o acopereau fără niciun fel de finisaj interior. De ce? Că trebuia să treacă o iarnă peste ea să o așeze. Așa facem și noi cu toate casele care sunt în proiectele în care suntem implicați. Noi lucrăm până la un anumit punct, apoi le lăsăm să vedem cum se comportă peste o iarnă și o primăvară și chiar o vară, în condițiile în care apar, nu știu, fisuri sau alte chestiuni, să știm cum le putem remedia în așa fel încât să nu fie o remediere doar pentru recepție, să fie o remediere care să dureze cel puțin 5-10 ani și să punem proprietarul în gardă să știe ce are de făcut. Domnul primar spunea că vrea să fie cel mai frumos sat din România și are o șansă. De ce? Pentru că aici poți să vezi etapele evolutive din secolul XIX, da? 20 și comunismul. Și le vezi pe stradă, pe alineamentul la stradă o să vedeți case de 19, de final de 19, de 20 până în anii 47 și apoi casele comuniste, să vezi ce frumos sunt intercalate. Da? Deci e chiar o poveste faină care poate să genereze un discurs și un traseu de turism cultural în Sadu și e cu drag și cu pasiune pentru că vrem să arătăm că în România se poate și ruralul României este fabulos în peisajul european. Și când ai miza asta, știi, nu mai simți efortul, nu mai simți absolut nimic, că vrei să faci. Când vezi rezultatul, până la urmă, e cea mai mare satisfacție ever care poate fi. Și da, lângă tine oameni de calitate. Asta contează foarte mult. Iar aici cu domnul primar ne-am început colaborarea începând cu anul 2013. De atunci am început să lucrăm cumva și să colaborăm. Și când vezi că o autoritate vrea să facă și e un om care vrea să dezvolte, pe când, Doamne, iartă-mă să ne fie alături. Știi, te duci și ajuți și faci. Eu tot timpul am o miză în tot ceea ce fac. Și miza care este? Ca valorile patrimoniale, materiale și materiale din România să aibă un viitor. Acel viitor nu poate fi asigurat decât prin exemple de bună practică, ca generația tânără să le preia, să le asume și să le dezvolte. Asta e miza mea. Și cel de sus ajută să întâmple lucrul ăsta. Eu nu mai vreau să duc nicio casă la muzeul ăsta. Nici una. Noi trebuie să intervenim în situ, în comunitate. Avem deja o colecție mare, imensă, mai avem încă 25 de construcții depozitate care își vor urma cursul firesc să fie expuse în Muzeul în aer liber, într-o colecție care va prezenta secolul 20, dar intenția mea, cât o să fiu director, și asta vreau să preia și cei care vin după mine, să se implice în comunitățile rurale, ca acel monument să fie pus în valoare in situ. Pentru că trebuie să fie conștientă comunitatea că acel monument îi reprezintă și acel monument poate deveni pentru ei, hai să spun, pinionul principal în motorul de dezvoltare. Și chiar poate deveni, dacă îl asumă. Ele au povestea lor acolo, acasă, acolo e casa lor și acolo trebuie puse în valoare. Și mai sunt primari așa trăzniți ca primarul din Râul Sadului și bine intenționați care să-și dorească și înțeleg că așa te poți dezvolta. Că veniți dumneavoastră din București și vedeți o minuție ca asta, da? Și vă place să o vedeți la ea acasă. Că altfel vă duceți la Muzeul Satului în București și vedeți destule case vechi. Despre asta e vorba. Noi trăim ruralul și noi trăim muntele și noi trăim ceea ce înseamnă valori identitare. Deci cumva e în ADN-ul nostru și dragostea asta și dorința de a dezvolta, sincer, îți dă o energie de nici Red Bull sau orice altă băutură energizantă nu ți-o poate da.